Salutare și bine v-am găsit la o nouă rețetă. Astăzi vom face chec. Eu am cantitățile pentru 3 chec și avem nevoie de 750 de ml de lapte, 540 de ml de ulei, 3 linguri de cacao, lămâie rasă, 3 lingurițe rase de bicarbonat, 1 kg de făină, zahăr vanilat, un praf de sare, ciocolată, 9 ouă, nucă și 750 de grame de zahăr. Haideți să începem. Prima oară vom pune ouăle în bol. Mixăm ouăle împreună cu zahărul până devin spumoase. Am mixat ouăle cu zahărul, iar acum adăugăm ulei. Am amestecat și uleiul, iar acum adăugăm laptele pe tot. Adăugăm bicarbonatul stins cu oțet. Adăugăm zahărul vanilat. Și mixăm în continuare. Iar acum adăugăm făina treptată. Am terminat cu mixatul, iar acum adăugăm nucile. Am pus și nucile, iar acum adăugăm coajă de lămâie rasă. Am uns tăvile cu ulei, iar acum împărțim compoziția în 3. Iar acum adăugăm cacao. Punem deasupra puțină nucă, iar apoi băgăm la cuptor din 50 de minute la 170 de grade. Iar acum băgăm checurile la cuptor. Punem ciocolată la topit în puțin lapte. Am scos checul de la cuptor, am topit ciocolată, iar acum adăugăm ciocolată. Am terminat checurile, uitați, arată senzațional. Băgă-vă plac, să încercați cu băiatul fericită și noi ne vedem data viitoare.